ce mai faci? Dar zic că vine la Bacău. Da, vin la Bacău, vreau să vă văd. Când vin la Bacău vă sun. Vai, să veniți că fac videoclipul dumneavoastră. Am auzit în des extraordinar. Asta a ajutat o grămadă. Asta a ajutat o grămadă de oameni necăjiți. Am făcut și eu ce am putut. Lasă că te sun când vin la Brașov și vreau să ne vedem. Nu, la Bacău, la Bacău. La Bacău, scuze, la Bacău. Asta, la Bacău, da, da. Acum eu vă trec numărul în agenda. Și cum vă trec? Cu listă și mai cum? Da, Culiță Sterb mă cheamă. Da, știu. Iancu, tu mai face bine? Da, bine și Iancu, bine. Bravo. Asia Express continuă. Primul sezon ne-a ținut. Asia Express continuă. Primul sezon ne-a ținut. A doilea sezon ne-a dat independența. Au căzut blocurile din Bacău. A căzut și blocurile, dă și stâlpuri toate. Eu am crezut că la minte de asta, n-am știut că vorbește cu dumneavoastră.